Să învățăm altfel! Susțineți-ne proiectul și abonați-vă la website-ul nostru www.senelar.ro. Australia. Australia este cel mai mic continent și cuprinde următoarele țări și teritorii: Australia, țara, Tasmania, Noua Guinee și alte insule din jur. 75% din suprafața Australiei este deșert. Clima Australiei. Australia are diferite zone climatice, datorită poziționării sale pe glob. În sudul Australiei, clima este temperată. Vara, temperatura variază între 25 și 30 de grade Celsius, iar iarna variază între 5 și 10 grade Celsius. Australia Centrală, zonă cu deșert, temperatura poate ajunge până la 50 de grade Celsius, iar ploaia se poate să nu cadă în această regiune ani de zile. Nordul Australiei conține zona de coastă cu climat tropical și cald, temperatura fiind peste 18 grade Celsius pe tot parcursul anului. Uneori, furtuni tropicale apar în zonele de coastă, care rezultă în cicloni și precipitații abundente. Australia este casa unei mari varietăți de animale, cum ar fi diavolul tasmanian, koala, cangurul, emu, crocodilul, pitonul. Australia este recunoscută pentru plajele sale: Uluru, cel mai mare monolit din lume, Sydney Opera și Marea Barieră de Corali. Marea Barieră de Corali este cel mai mare sistem de recif de coral din lume, cuprinzând aproximativ 3000 de recife și 300 de insule, ce se întind de-a lungul a 2600 de kilometri și acoperă o suprafață de 344.400 de kilometri pătrați. Recifele sunt situate în Marea Coralilor, în apropiere de coasta Queenslandului, din nord-estul Australiei.